Haydi buraya gelin. Sen tek bunu yeme. Yeme. Vay. Tabak eskiden kaldı. Güzel. Yemek yemedim. Düğetteyim. Zayıflamak istiyorum. Pentru naș mare, o pilotă frumoasă, aplauze. Pilot nu, nema. Brăsov și nouă și pentru nașa. Ben sandım nașının pilotları bu. Pentru nașa alerjeniei timăriană. Bir de uşakları için bir kat prostum. Sağ olsunlar var olsun. Pentru finul și fina, o pădără frumoasă să vă înveliți și ceva cu o lenjerie. Pentru finul și fina, surprize. Știi ce e acolo? Nu, generică, știi ce e? Îți spun eu. O rochiță pentru Ezo. Acolo știi ce e? Chiloți de tapuri. Ia să vedem ce dăruiește nașul mare pentru tinerii căsătoriți. De la Dumnezeu mai mult, de la nașul mai puțin. Și a dorit să fie nașul lui, care a acoperit cu el, cu cinerică, fără șmecherie. Oamenii care îl știe pe nașul mare, știe de unde câștigă banii. 2 milioane, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 de milioane pentru nașul mare să trăiască. Fără nicio șmecherie, banii se dă pe bune, casă de piatră și să mai faceți un copil, un băiat. Și pentru mine că... ia să vedem. Pe mine m-a uitat nașule, nu mă uită. Că nu sunt tot pe uitat. Și pentru muzică, mulțumim frumos. Aplauze pentru nașul mare! Din partea lui nașul mare, din partea lui Emel, 3 milioane să trăiască. Din partea lui domnul Cristi și Florin, prieteni cu nașii mari, și cu generică și piresiga, 10 milioane să trăiască. Domnișoara Corbuie. Corbuie nu. Chimei kızından, kızını konuş. Çetin'in kızından 50 euro. De la domnișoara de onoare să trăiască. De la cavaler, nu tremura, mă. Ai emoții de la domnișoară. La mine. Văzum pe tine și văzum. 3 milioane de la cavaler de onoare. Să trăiască! Neamurile de la Mangalia, Gelului. Aytenler Mangalya'nın Hasan'ın arasından 100 euro. Sağ olsun. Tot pardan olmuş. Geminin BBC'nde 5 milyon sağ olsun. Tot
birisi 5 milyon. 5 milyon Sakramika'nın verici arasında. Sağ olsun. Hayır Selam. Hadi girin adam. Bayramın çocuğundan İsmail'den 100 euro. Ooo, sen de mi bayramın? İbazer'den de bayramın çocuğundan 100 euro. Ne var diye hiç sağ olsunlar, var olsunlar. Ta yemeğini yemedi bana. Divata miresi, daha sonra miresi, büyük kızından 10 milyon. €100, 150 euro. €150 și jumătate de milion pentru bine, să rămână. Din partea verișoarasından geleni 150 euro, sağ olsun. Bahamas. Hemen geliyor Kemal için birinci şarkı. Yıldız'dan 50 euro. 150 euro. Şeyde. 150 euro şeyde. Söylesene. Neyse Leyla'nın çocuğundan 150 euro sağ olsun. Hepsi makaledir buradan değil mi? Ayşe. Sence. O burada mı? Söyle. Aramdan 50 euro sağ olsun, var olsun. Var mı? Gel korkma gel. Gördüğün beni sakallı gel ama konuşma, korktun mu? Çetin'in çocuğundan 2 milyon kafadır. Evlenecek o da ya. Geleceğini istemişsin. Vereyim sana parayı. Hadi. İstemişsin. Çok genç. 220 kilo. Ürya'dan 50 euro. Dubai'dan 100 euro. Sakramare'nin kardeşinden. Nepal mı? Ülfet'in çocuğundan 3 milyon. Ülfet'in çocuğu. Güye'nin damadın arkadaşı. Hai Şenol, bună dimineața. De la Nuțu Cămătaru, 4 milioane. De la Selci, 4 milioane din partea lui Selci să trăiască. Din partea lui Generica, Tsugu, 50 euro. Milioane din partea lui Emirhan, 4 milioane să trăiască. Atențiune, din partea lui familia lui Onassis, de la fratele lui Onassis și sora lui Onassis, 500 de euro să trăiască. Aplauze! Çalgıcılar, siz para vermeyeceksiniz mi? De la sora lui Generica, 500 de euro să trăiască. Vai, bereketli burası. Maşallah. Değil mi? Hadi çalgıcılar.
Çalgıcılar yaptı boynunu borcunu sana. Știi cum este la bulgar, nu? Când vrei dacă să dă darul, trebuie să dai pentru muzică. Da, ama kimse vermiyor. Asta. Kimse vermiyor. De la fratele lui Cinerica, Emuș Tatar, 150 de euro să dau banii înainte. De la Iner, prieten cu Cinerica, 50 de euro. Vărul Cinerica. Am zis, la bulgar să dea și pentru muzică și pentru cameră. Și naș și cameră. Știm asta. Dar suntem în România, nu suntem la bulgar. Aha, bravo, bravo! De la Tina, băiatul lui Cadir, boxierul, 3 milioane. De la băiatul lui Vazer, 3 milioane să trăiască. De la băiatul lui Capitanu, a sentit nicio jenă. De la Capitanu, 50 de euro să trăiască. 2 milioane de la Ismail. Nasıl? Yalancı mı yalan? Yalancı söylemeyin be. De la Fare. Doğrusunu söylüyorsunuz. 100 de euro de la Maili să trăiască. O beri tarafa gideceğiz. Sağlam bir şey değil. Seni stop oluyor değil mi? 100 de dolari de la Ömer, de la vărul original și de la mireasă. 100 euro. Și de la naș. De la băiatul lui Tanior, de la băiatul lui Tirchean. Al lui Tanior, 3 milioane să trăiască. De la ginerile Ener, 3 milioane. De la, atențiune, de la familia Lobolosu, unchiul Ginerica, unde e Ginerica? 150 de euro. Și nașul. Băi, stai mă. Ce faci, mă? Ce ai furat acolo? 150 de euro din partea lui Bălăsu, familia lui să trăiască. De la vărul Ginerica, nu? Văr sau unchi cei? Văr, nu? Erdal'dan, dar Erdal nu e aici, Sade Sibel. Sibel'den 50 dolar, pardon. Unutmadım seni de hiç unutmadım. Kokoş'un arkadaşından, Farid'inden 2 milyon sağ olsun, var olsun. Rasim'de aşı mucit, bütün içkileri o içti. 50 euro sağ olsun. Hadi. Buradan. De la nevastă de Inur, 50 euro. 100 euro. 100 bin. Aferin. 3 milyon papadan. De la Bunlatul, Michael mı ne dedi? Michael Jackson. 100 euro. Din partea lui Florian. Florin mi? Sesiune. Florin și Türkan 100 de euro să trăiască. Ale Türkan niye almasın burada kardeşim? Bu da Türkan. Senior Universal. De la Mătușa, Türkan. Ya verișoară, nasıl geliyor? Ne geliyor kız? Soar. Şimdi akrabasınız mı sen? Cinerica ne yaptın? Verișoară mı aldın? Ne yaptın? Kokoş mu aldı verișoarısı?
Türkiye'den 100 euro sağ olsun var olsun. Ta var mı birisi? Yok. 17'sinde onun da nikahı var Türkiye'nin. Din partea lui Maimun, 200 de euro. Din partea lui socru mare, să trăiască. Türkiye'den bir almamız var böyle. 100 euro, 52 milyon de la mătușa lui generică să trăiască. Ah, orada yok artık be. Hayır ben Tatar var. Sen Tatar mı? Tatar mısın? Hayır ben biliyorsun mu Tatar şu an? Ben böyle mi konuştum Aysa? Nasıl bakıyor? Söyle kimde? Bırak utandı. Kumayı takma. Ha? Devam Tayfun, 250 dolar. O 50 dolar verdi bana. Dur ben de sana vereyim şimdi ya. Pentru tine, da? De la Nervin 100 de dolari să trăiască. Strigă pe pistic, istorist. Pitic? Pitic, solistul. Enzo. Lisa. Sevdadan makalede 100 euro. Sait'tan 100 euro. Sait'tan 100 euro. Migi'den 100 dolar. Ersin'de 100 euro. Ayran